v-am găsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la lectura generală pentru luna mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin comentarii frumoase, prin gesturi de apreciere și prin gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, abonați-vă, dragilor, în felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele și, desigur, susțineți acest canal cu un simplu like sau hype, da? Cea mai nouă un like mai la superlativ așa, care l-a băgat YouTube-ul. Oricum, eu vă mulțumesc anticipat pentru toate aceste gesturi minunate. Bun, am ajuns la luna mai, luna florilor, o lună care, să zicem, avansează, vine cu 3 etape, ca să-i spunem așa. Avem o lună plină în Scorpion pe 1 mai, mai avem o lună nouă pe 16 mai în Taur și avem desigur și cea de-a doua lună plină, numită și luna albastră. De ce? Pentru că de obicei într-o lună calendaristică nu avem decât o singură lună plină. Mai iese din acest tipar, e un fenomen mai rar întâlnit, dar asta îl face, de fapt, asta face special această lună a florilor, pentru că avem o a doua lună plină în Săgetător. Ce înseamnă asta? Că vom trece succesiv așa de la furtunosul Scorpion, care vine cu situații puternice, emoții puternice, care pot scoate la lumină tot felul de lucruri și informații ascunse, da? Dar care vine cu un anumit scop, de a ne forța poate să schimbăm direcția sau ne forțează să nu stăm pe loc. După care vine amabilul Taur, da, lună nouă în Taur, care vine cu această energie de stabilitate, exact ca o furtună puternică pe mare, când valurile sunt mari și brusc se liniștesc, apa se limpezește și vine această lună nouă care ne face să ne stabilizăm, să punem un pic de ordine în viața noastră, în anumite situații importante și să luăm decizii poate un pic mai calculate. Sfârșitul lunii mai, cu această lună plină în Săgetător, e cireașa de pe tort, ca să spunem așa. De ce? Pentru că începem în sfârșit să vedem cam care este direcția în care trebuie să mergem, să vedem și noi acea luminiță de la capătul tunelului sau să vedem cărarea după, sau uite, haideți să mențin metafora asta cu furtuna. Începem să vedem țărmul, da, după o furtună care ne-a zdruncinat destul de tare. În ceea ce vă privește strict pe voi, ca și zodie, pentru voi, dragilor din Balanță, luna mai e o lună de transformare interioară. În general, așa, pe partea asta a muncii, a banilor, trebuie să acordați o mai mare atenție lucrului în echipă sau banilor ținuți la comun. Sau chiar la anumite datorii în care nu sunteți decât voi implicați. Sunt implicate și alte persoane. La partea asta sentimentală, pentru cei care sunteți într-o relație, într-un cuplu, sentimentele voastre sunt unele destul de intense, dar în același timp destul de complicate. Poate complicate în sensul că
ori vă este greu să le exprimați. O să vedem asta din punct de vedere astrologic în linii mari. O să vedem ce ne spune și ce ne spun și cărțile. Cei care sunteți singuri, pot apărea atracții foarte puternice, dar pe cât sunt de puternice, pe atât sunt de riscante, să spunem așa, mai ales pe plan emoțional. Asta ce înseamnă că puteți fi dezamăgiți, să zicem așa, foarte ușor când e vorba de sentimente, de așteptările pe care tu le ai de la celălalt. Și acum haideți să mergem să vedem. Prima săptămână întreagă, asta înseamnă după data de 4, da? Când încep săptămânile întregi, avem copacul, niște situații legate de familia ta, de familia din care tu provii, da? Arborele genealogic, da? Familia ta. Pot apărea situații care necesită atenția ta. Ele pot fi legate, nu știu, de orice, de anumiți membri din familie, pentru anumite lucruri, fie ele de bani, chiar și de muncă, de ce nu, sau alte situații. Cea de-a doua săptămână îmi vorbește de călătorii, fie ele fizice, pur și simplu să pleci într-o călătorie care are importanță pentru voi, sau mentală, un gând, gândul la o schimbare sau la un drum important, sau chiar călătoria în sine. Cea de-a treia săptămână, se pare că ți se deschide, așa cum bine am văzut, pe măsură ce ne apropiem către finalul lunii, la voi se deschide cărarea banilor. Eu aș spune mai degrabă o oportunitate, o șansă de a face bănuți, poate să apară, așteaptă decât ca tu să iei măsuri, să iei atitudine, să faci o acțiune. E o șansă tare bună ca voi să faceți niște bănuți sau să obțineți niște bani. Ei, și nu cred, uite, deja sfârșitul lunii vine cu victoria. O victorie în ceva care contează pentru voi. Și litera V care are o importanță pentru unii dintre voi. Sau va avea cel puțin în ultima săptămână din mai. Dar există o victorie. Haideți să vedem și care este energia voastră generală, dragilor din Balanță, în luna mai. Care este energia generală pentru luna mai? O energie a răbdării și e legat de ceva care poate avea loc în luna august. Are legătură cu luna august și cu luna plină din august. Puteți să căutați pe Google și să vedeți cam când are loc această lună plină din august. Pentru că până atunci va trebui să aveți un pic de răbdare. Numerele importante pentru voi sunt 3, 6, 9 și 36, care poate să vă spună ceva. Despre ce ne vorbește această energie? Ne vorbește despre acele lucruri bune care vin încet, dar sigur. Este vorba de ceva se întâmplă. Sunt lucruri pe care voi nu le puteți vedea, dar care ele cumva lucrează acolo în umbră. Așa că lăsați timpul să-și facă treaba și are legătură, așa cum am mai spus, cu luna plină din august. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii din Balanță în luna mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem.
lucrurile se schimbă pe plan profesional. Ceva se schimbă. Ia să vedem și cum se schimbă. Eu zice că e o perioadă de reevaluare a situației profesionale, mai ales în urma unei schimbări bruște cu roata destinului aici. Apare o schimbare la locul de muncă, nu știu, că se face o restructurare, că poate îți apare informația de un job mai bun, poate, și asta te pune să reevaluezi ce fac. Cum de asemenea, cum am mai spus, poate să fie vorba de o restructurare și atunci de asemenea îți pui întrebarea ce fac. Este poate o colaborare care apare brusc, poate, nu știu, analizați un job, un proiect. Indiferent cum, această schimbare bruscă care vine pe plan profesional, vouă clar vă schimbă direcția cu acest 4 de cupe. Clar vă schimbă direcția. Asta nu înseamnă că de obicei cam așa se întâmplă, orice schimbare bruscă care apare în viața noastră vine la rândul său, sau e ca și cum s-ar atrage. Chiar dacă poate o poartă se închide, undeva o alta se deschide. Important este să o și vedem. Ar fi bine în această lună să verificați un pic mai des, mai ales dacă așteptați răspunsuri pe planul ăsta al carierei, să vă verificați un pic mai des e-mail-urile, mesajele, tot ceea ce ține de zona asta a carierei profesionale, pentru că s-ar putea să aveți surprize plăcute. S-ar putea să aveți surprize plăcute, să nu rămâneți în faza aia și așa, nu se întâmplă nimic. Deci nu trebuie nici să vă afundați în gânduri negre. Este într-adevăr o schimbare importantă care vine în viața voastră, dar tratați-o ca atare, indiferent că ea poate să fie aparent negativă sau pozitivă, indiferent cum, tratați-o cu atenție. Această regină de spade cu siguranță vă reprezintă, pentru că reprezintă zodiile de aer, la fel ca și voi, da, balanță. Dar ce aș vrea să spun, dacă deciziile sunt bine gândite, voi chiar puteți să rezolvați probleme destul de complicate legate de locul de muncă, legate de afacerea voastră, de colaborările voastre și să știți că comunicarea este un factor important, să comunici clar, să comunici eficient, să vă folosiți de experiențele voastre și abilitățile voastre profesionale, în așa fel încât să treceți cu bine peste această schimbare bruscă. Mergem mai departe pe plan financiar. Avem zodia berbec și zodii de apă, rac, pești sau scorpion, care au legătură cumva cu partea asta a finanțelor. Cum bine am spus și din punct de vedere astrologic, pentru cei care știți că aveți bani la comun sau situații în care sunt implicate și alte persoane, trebuie să fiți un pic atenți în această lună. Din câte văd aici, avem acest 5 de spade care îmi poate arăta posibile pierderi sau situații tensionate pe zona asta a finanțelor. Asta, nu știu, prin tot felul de dispute, poate cu parteneri de afaceri, poate cu alte persoane,
poate pierderi temporare de bănuți sau pur și simplu dificultăți cauzate de alte persoane din exterior. Încercați în această lună în primul rând, să evitați deciziile luate la nervi, la supărare sau din orgoliu. Sau pur și simplu, uite, m-am supărat cu cutărică și mă duc să cheltui, să faceți terapia prin shopping, ca să zic așa. Nu e momentul cel mai bun pentru lucruri de genul ăsta. Cavalerul de cupe îmi vorbește de investiția, sau mai bine zis, încercați să evitați proiectele riscante sau proiectele instabile. Și bineînțeles, cheltuielile impulsive stimulate de starea ta. Dar nu e cea mai bună lună pentru gesturi de genul ăsta. Că acum, știți cum e, poți să ai senzația că câștigi o bătălie care e legată de bani, un anumit conflict. De fapt, 5 de spade, ca să vă fac să mă înțelegeți un pic mai bine, cel puțin din punctul meu de vedere, 5 de spade reprezintă acea bătălie din care de fapt nu iese nimeni câștigător, e o aparență. Da, indiferent pentru cel care câștigă, pentru cel care pierde, sunt pur și simplu e cartea aparențelor. Și ar fi bine în această lună, voi dragilor din balanță, dat fiind că avem și aici împăratul care ne vorbește de impulsivitate, cu atât mai mult cu cât poate unii dintre voi aveți luna ascendent în Berbec, cumva trebuie să fiți destul de atenți, pentru că ori deveniți prea rigizi în aceste conflicte și îi tratați pe ceilalți poate cu prea multă rigiditate sau nu știu, puneți poate prea mult accent pe anumite lucruri și asta supără. Cert este că aici, cred eu, părerea mea, ce văd și ce mi-arată cărțile, este că încercați să evitați conflictele astea pe subiectul banilor. Alegeți-vă bătăliile cu grijă. Da, alegeți-vă și nu luați decizii pripite, mai ales din orgoliu. Mai ales din orgoliu și nu cheltuiți când sunteți în stări de-astea care vă exaltează așa, orică sunteți prea nervoși, orică sunteți, eu am câștigat, sunt fericit, pot să mă duc să fac. Nu mizați pe aceste lucruri, pentru că sunt, cum să spun eu, nu sunt ceea ce par a fi, indiferent de care parte vă aflați. Și oricum sunt perioade. Cavalerii în general indică perioade temporare, așa că eu zic că le puteți face față acestor provocări pe planul financiar. Mergem mai departe, cei care vă aflați într-un cuplu, într-o relație. Avem Marea Preoteasă, Turnul și Regina de Cupe. Încă o dată zodii de apă, Rapeș sau Scorpion. Dragilor, așa cum bine am spus și din punct de vedere astrologic, luna mai începe cu aceste situații bruște care scot la suprafață tot felul de lucruri, poate ascunse, tot felul de informații pe care poate nu le-ați știut. Iar lucrul ăsta se pare că se va și întâmpla, mai ales pe partea asta sentimentală sau a relației de cuplu. Ceva se desconspiră, ceva iese la lumină și asta poate, cum să spun eu, să vă distanțeze un pic.
să vă distanțeze un pic, să poate chiar acest ton să vină tocmai din lipsa comunicării, din faptul că se tratează poate o anumită situație de cuplu, se tratează cu o ușoară indiferență sau poate chiar mai mult de atât. Este, ca să zicem așa, gestul care te trezește pur și simplu. Da, probabil că erau niște situații, niște probleme care deja ajunseseră la un anumit nivel și asta poate aduce ori vreo ceartă puternică, ori, așa cum bine am spus, se află poate ceva ascuns sau pur și simplu relația voastră poate trece printr-o criză care vă va obliga pe amândoi să schimbați modul în care funcționează relația voastră. Și se pare cu această regină de cupe că lucrul ăsta are șanse să se întâmple, dar cum? Prin, cum să spun eu, prin empatie, prin comunicare deschisă, prin sprijin reciproc, mai ales în anumite momente dificile. Cred că există șanse ca relația să treacă cu brio peste această încercare prin înțelegerea celuilalt, fără a-l judeca. Și asta e vorba nu numai de voi către partener, ci și viceversa. La gesturi de iubire care contează, toate aceste lucruri pot crea o anumită armonie și chiar pot întări legătura voastră. Dar aici, deci, sigur, depinde de voi. Și aici încă un lucru care chiar vreau să-l menționez. Când spun de adevăruri ascunse, nu mă refer strict, domne, Costică l-a înșelat-o pe Maricica. Nu. Poate să fie și acest lucru, cu siguranță. Dar putem vorbi de orice lucru ascuns. Nu știu, Maricica s-a dus și și-a cumpărat, nu știu, ceva scump. Nu i-a spus și a făcut-o poate în mod repetat și se află. Da, deci poate să fie orice. Da? Nu trebuie să vă ducă mintea direct, mă înșală. Gata, știam că mă înșală. Nu. Tarotul nu e vorba despre asta. Aici nu spune nicăieri că este un adevăr la lumină. Ce fel de adevăr? Asta cu siguranță voi știți, pentru că deja poate bănuiți. Da? Bun, haideți să vedem pentru cei singuri. Voi, dragii mei dragi, voi sunteți foarte curioși. Foarte curioși sunteți și se pare că chiar simțiți o atracție față de o persoană responsabilă care posibil să aibă și un post de conducere sau să lucreze în domeniul ăsta al învățământului, indiferent pe ce domeniu. Zodia Taur, nu știu dacă vă spune ceva, dar voi sunteți dornici să acționați. Așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, simțiți o atracție puternică, vreți să acționați și cu prima ocazie pe care o prindeți, cu prima șansă care vi se dă, chiar vreți să profitați din plin de ea, pentru că aveți o intenție clară, adică cel puțin din partea voastră, și chiar puteți să vă întâlniți cu această energie, pentru că vreți ceva durabil. Și de ce nu? E o lună în care chiar puteți încerca cel puțin să construiți fundații solide așa într-o relație și bine ar fi să fiți totuși un pic de prudent, dar nu prea prudent. Da? Pentru că știți cum e, când sunteți prea selectivi, riști să-i găsești mereu celuilalt câte o chichiță. Marele preot, în cazul de față, așa cum am mai spus, este o energie matură, este o energie care are deja o carieră, poate are o poziție bună sau poate că are aceleași valori comune ca și voi, aceleași principii tradiționale,
probabil că are legătură foarte mare cu credința, cu religia și de asemenea, aveți grijă cu cât de selectiv sunteți. Da? E bine să fii selectiv, dar e bine ca orice alt lucru să nu-l duci la extrem, pentru că în felul ăsta mereu ți se pare că ceva nu e în regulă. Și voi oricum, ca și zodie, sunteți o zodie care căutați perfecțiunea, mai ales în relații. Haideți să vedem mesajul Universului pentru voi, dragilor, și spune așa. Care e mesajul? Desigur, vei face greșeli, dar cea mai mare greșeală e aceea de a nu încerca. Nu ai nimic de pierdut. La ceea ce tu te-ai gândit și la care te gândești de multă vreme, ar fi momentul să începi să acționezi. Mai bine să spui, ups, asta e, am greșit, decât să spui, dar dacă aș fi încercat. Noi suntem aici să te sprijinim. Un mesaj foarte categoric pentru voi. Bănuiesc că voi știți despre ce este vorba. Eu deocamdată cam atât am avut de spus pentru această lună, la modul general pentru luna mai. Așa că vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și dorindu-vă o lună a florilor cât mai liniștită, cât mai plină de tot ceea ce voi vă doriți. Nu-mi rămâne decât să vă spun să zburați înalt, suflete frumoase, și să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.